Bă, coaie. Deci, dacă voi sunteți atât de proști, asta e singurul lucru pe care îl mai zic, când bag pula morții voștri, dacă voi credeți chestiile astea, mă doare pe mine în pulă de comentarii, credeți-l pe ăla, mă doare în pulă. Dar să moară familia mea dacă voi credeți că eu încep să zic muienane, deci la fiecare, uitați-vă, nu știu, toată lumea începe, adică fanii încep. Nu o să-i opresc că merită. Așa. Își merită toată muia de numenane, oricum. În al doilea rând, al treilea, al câtelea e că îmi bag pula. Nu știu ce pula mea, fetițe de 15 ani să bată fanii, ce pula mea, nu știu despre ce e vorba. Gen, vreau să văd dovezi că să moară mama dacă nu. Deci, voi credeți un om care, așa, m-a făcut sifon, drogat, că instig la violență, că fut băieți, am mai zis la un moment dat, că bag la venă, că cad în cur în backstage, că violez femei, că violez bărbați, că droghez copile. Bă, coaie, sunteți atât de proști. Bă, mâncava și pula voastră, noi eram cu el la pușcărie 15 ani, mâncava și pula voastră. Dacă... Bă, sunteți terminați, mă, să moară mama cu el, ascultați pe bufonul ăla opărit de-l dracu, că nu-i se dă în casă să moară tata. Ăsta, urăsc să fac asta cu ea, am zis că mă opresc, dar să moară mama cu ea, ăla chiar v-a făcut să credeți că eu fac asta. Vreau și eu să vă dovezi că sunt în pula mea, nu, adică eram la pușcărie, voi sunteți tâmpiți la cap în pula mea, voi sunteți idioți, încăcat. Omul își merită muia că face asta, ești nebun, adică ce mai are să zică? Stai să mă gândesc. Să mă scoată în pula mea de la bloc și nu știu, să mă gândesc zile, mă, Nane, să faceți screen recording, să faceți screen recording și trimiteți-l, Nane. Bă, Nane, mai zi, mă, mai gândește la chestii, că sunt curios ce-ți mai bese mintea aia în pula mea. Sunt curios ce a mai făcut ea. Sau zile la băieții ăia să se ducă la gardă, la fetele alea, sau să se ducă la gardă, să... Și copii, mă face să-mi pierd speranța în umanitate. În primul rând, da, lumea zice singură. De obicei îi opresc, dar acum chiar n-am vrut să-i opresc. În al treilea, nu știu la câtelea rând e, mă, că-mi bag pula. Voi, cum ar veni, vă luați după unul care, dintr-o dată, după ce eu nu mai zic nimic, începe și postează și pula mea și sloboz și dă el și pula mea, vrea atenție și sloboz la tavă și pula mea. Și ăsta e ultimul story, adică omul e ipocrit total. E ipocrit total. Eu nu sunt părintele nimănui să zic, băi, ea nu mai dați mie lunare, când Nanele postează mereu de mine. Înțelegi? Chiar dacă am fost băiat și am zis-o, puteți, sunt concerte pe net, puteți să vedeți, adică nu... La asta ultimul, da. Și cred că o să mai zicem la concerte așa. Dar luați-o și voi, calculați logic. Pe mine mă doare în pulă, dar din partea mea credeți-l pe el. Înjurați-mă cât mai mulți. Vreau să văd cât mai multe comentarii de hate. Și cât mai multe... De-astea, nu știu ce aș mai putea, mă, să fac. Am omorât o babă. Mai are să zică. Ce? Da, l-am făcut pe străbunică miu. Hai, mă, bă, coaie, pe bune, sunteți serioși? Adevărat? Fiți atent, vă las câteva zile pauză. Gen, chiar vă las câteva zile pauză așa. Lasă-l pe Bolangiola de Nane să zică ce vrea. Chiar vreau să zic că, nu știu, chiar credeți-l din partea mea, vreau să văd cât mai multe comentarii de hate. Da, gen... Nu știu, vă las câteva zile de niște, nu mai zic nimic. Oricum, ăsta e ultimul story în care mai zic asta. Înseamnă că dacă mai răspund după ăsta, chiar sunteți proști. Dar văd că câțiva chiar credeți cu aia chestiile astea. Că moară mama. Așa. Și în câteva zile revin și postez de muzică, nu știu. Când vă liniștiți, scot și piesă și clip, cu mine filmez clip. Da. În rest, pula mea. Nu vă mai drogați cu aia. Nu cred că e bine. Eu m-am drogat și nu e bine. Adică
Nane, sincer, îți zic, mai la bloc cu aia. N-am, adică ești pizdă, vrei să te mint, nu ești din casă, ești pizdă, gen, nici măcar nu îmi zici mie. Ce faci tu e să încerci să, nu știu, întorci copiii împotriva mea, crezând că ce, că, aha, gata. Ea nu mai cântă și sunt eu iar numărul 1. Pleacă de timp, pula mea de aici. Astea sunt jucărele cu aia pentru mine. Încearcă și tu mai. Încearcă că chiar mă simt ca un frer. Încearcă și tu, dă și tu tot arsenalul să trăiască familia ta. Ai 4 zile la dispoziție. Dă-i tot ce poți, dărâmă-mă. Eu stau liniștit, fă copiii să creadă și după mă doare în pulă. Dar pare că te droghezi tu rău de tot. Nu eu. Eu am ce treabă. Eu beau. Eu chiar mă îmbăt rău de tot, mai ales la concerte mă îmbăt de mă fac căcat. Dar tu pare că e ceva nasol rău cu aia. Deci înainte eram coxat, nu? Că el zicea mereu că-s coxat. A, și acum nu mai face nimic coxul și am trecut la heroină. Da, mă, da. Da, bă. O să vină nota de plată cu aia într-o bună zi. Și nu mănânci la restaurant ieftin aici, mâncați și pula ta. Mănânci la stele Michelin.